Salutare tuturor și bine ați venit în lumea firelor colorate! Alexandra sunt și azi vreau să vă prezint cum am lucrat această fustiță. Eu am lucrat-o pentru o fetiță de 7 ani care are 60 de centimetri în talie și 68 de centimetri peste șold. De la talie până puțin sub șold are 15 centimetri, iar până deasupra genunchiului 34. Dar acest model poate fi lucrat pentru orice vârstă, adaptând calculele pentru dimensiunile de care aveți nevoie. Firul pe care l-am folosit este Schachenmayer Baby Smiles Suavel, un fir subțire, care în 50 de grame are 366 de metri. Este un fir 100% acrilic. Am pus firul în două și am lucrat cu andrele numărul 3,5 până în această zonă și numărul 4 în partea de jos. Pentru a ști cu câte ochiuri să încep, am ținut cont de două aspecte. Primul, calculele făcute după mostră. Știu că în 10 cm am 21,5 ochiuri. Pentru talie, eu aș avea nevoie de 129 de ochiuri, iar pentru șold de 146. Al doilea aspect de care trebuie să țin cont este că pentru modelul din partea de jos am nevoie de un multiplu de 10 ochiuri plus 2 ochiuri pe margini pentru că voi lucra dus întors și am nevoie de ele pentru a coase fusta. Voi rotunji numărul de ochiuri din zona șoldurilor la 150 plus cele 2 ochiuri de margine și atunci știu că la șold eu trebuie să ajung la 152 de ochiuri. Iar în zona taliei voi rotunji la 130 plus cele 2 ochiuri de margine, așadar voi începe cu 132 de ochiuri. În această zonă, urmând să înmulțesc diferența de care am nevoie, adică încă 20 de ochiuri. Încarc pe andrele 132 de ochiuri, folosind metoda simplă. Lucrez primul rând pe dos. Al doilea rând, primul ochi nelucrat și tot rândul pe față. Repet aceste două rânduri lucrând punct jerse până obțin 5 cm lucrați cu gri. De ce 5 cm? Dacă îndoi această margine pentru a insera un elastic de 3 cm, ar trebui ca această margine să aibă în jur de 7 cm. Iar pentru ca linia roz să fie chiar pe mijlocul feței, voi lucra 5 cm cu gri, apoi 2 rânduri cu roz, un rând pe față și un rând pe dos și încă 4 rânduri cu gri. La final vom îndoi această margine și o vom coase pe partea din spate și vom insera elasticul din talie. Voi schimba culoarea întotdeauna într-un rând pe față, lăsând firul din culoarea anterioară în spate, iar noul fir îl voi lucra începând chiar de la primul ochi. La final voi ascunde acest capăt în lucru, iar firul gri îl păstrez pentru că peste 2 rânduri urmează să lucrez din nou cu el. Lucrez cu roz un rând pe față și unul pe dos. Apoi reiau firul gri și mai lucrez 4 rânduri.
După ce termin cei 7 cm de betelie, schimb firul cu unul alb și voi lucra un rând pe față și unul pe dos. Din rândul al treilea cu alb încep înmulțirile. Voi înmulți 4 ochiuri în fiecare rând de înmulțire. Spuneam că am nevoie de un surplus de 20 de ochiuri pentru a ajunge în zona șoldurilor la 152. Dacă într-un rând înmulțesc 4 ochiuri, înseamnă că am nevoie de 5 rânduri de înmulțire. Primul va fi în rândul 3, iar pentru că această zonă este de aproximativ 10 cm, iar eu obțin 10 cm lucrând 32 de rânduri, până în rândul 32 va trebui să aloc cele 5 rânduri de înmulțire. Eu voi înmulți în rândurile 9, 15, 21 și 27. Deci am 1, 2, 3, 4, 5 rânduri de înmulțire. Restul rândurilor le voi lucra pe față și pe dos pentru a obține punctul jersey. După cum spuneam, voi înmulți 4 ochiuri într-un rând și ca să fie la distanță aproximativ egală, dacă împart cele 132 de ochiuri pe care le am pe andrele la 4, voi obține 33 de ochiuri și atunci voi înmulți în felul următor. Iau primul ochi nelucrat, fac o înmulțire și lucrez 33 de ochiuri. Apoi o înmulțire și 33 de ochiuri. Tot așa, încă o dată. Iar la final voi avea o înmulțire și mai rămân 32 de ochiuri. Iau primul ochi nelucrat, voi face o înmulțire invizibilă, luând firul din rândul anterior, îl pun pe Andreea răsucit și îl lucrez ca ochi pe față. Lucrez 33 de ochiuri. (32) 33. Fac din nou o înmulțire luând fir din rândul anterior. Din nou 33 de ochiuri. Și continui așa până la finalul rândului. Voi lucra apoi rândul 4 pe dos, 5 pe față și tot așa mai departe până la rândul 9, unde din nou va trebui să înmulțesc 4 ochiuri. De data aceasta voi lua un ochi de margine, voi face o înmulțire și voi lucra 34 de ochiuri, repetând această secvență până la finalul rândului. În rândul 15, ochiul de margine, o înmulțire și 35 de ochiuri. În rândul 21, 36 de ochiuri și în rândul 27, după înmulțire, vor fi 37 de ochiuri. După această ultimă înmulțire, eu mai lucrez până la rândul 32, urmând ca în rândul 33 și rândul 34 să lucrez cu gri, rândul 35 și rândul 36 cu roz, iar rândul 37 și rândul 38 din nou cu gri. Până la rândul 38, eu ar trebui să obțin o dimensiune de aproximativ 15 cm. Așa arată lucrul meu până la rândul 38. Acum marginile noastre se răsucesc, dar după cum spuneam, la final aici va veni cusut pentru a forma betelia, iar în partea de jos voi mai lucra rândul 39 și rândul 40 cu roz, iar din rândul 41 vom începe modelul. Voi numerota, începând de aici, din nou rândurile cu 1, pentru a putea urmări schema pentru primul model pe care îl adăugăm.
Când încep rândul numărul 39 cu roz, voi schimba și numărul andrelelor. Dacă până aici am lucrat cu numărul 3,5, începând de la acest rând voi lucra cu andrele numărul 4, deoarece îmi doresc ca în această porțiune a fustei materialul să fie puțin mai fluid. Am lucrat rândul 39 și 40 cu roz și urmează să inserăm modelul. Acesta este modelul pe care urmează să-l lucrăm începând cu rândul 41. Am zis că vom începe numerotarea rândurilor din nou de la 1 pentru a ne fi mai ușor. În primul rând vom lucra primele 5 ochiuri pe față, următoarele 5 pe dos și tot așa până la sfârșitul rândului pentru a obține acest multiplu de 10 de care avem nevoie pentru a forma modelul nostru. În rândurile pare vom lucra ochiurile așa cum sunt ele așezate. Începând din rândul 3, în fiecare rând pe față, vom insera și jeteurile. Dar haideți să lucrăm câteva rânduri împreună să vedem exact cum se așează. Las pe ecran câteva secunde această schemă pentru cei care doresc să-și o copieze. În fiecare dintre rânduri nu vom socoti ochiul de margine pe care îl vom lua nelucrat și ultimul ochi pe care îl vom lucra pe dos. Deci luăm primul ochi nelucrat și începem schema. Primele 5 ochiuri le lucrăm pe față, iar următoarele 5 ochiuri le vom lucra pe dos. Din nou 5 ochiuri pe față. Și următoarele 5 pe dos. Continuăm așa până la sfârșitul rândului, iar ultimul ochi îl vom lua nelucrat. Am terminat rândul numărul 1, rând lucrat în această direcție și acum vom începe rândul numărul 2, care se va lucra în această direcție. Vom începe cu primul ochi luat nelucrat, urmat de 5 ochiuri pe față. Da? Deci ochiurile care în rândul anterior au fost lucrate pe dos, acum vor fi lucrate pe față. 1, 2, 3, 4, 5. Urmate de 5 ochiuri lucrate pe dos. Din nou, 5 ochiuri pe față. Și 5 ochiuri lucrate pe dos. Continuăm cu aceeași secvență până la finalul rândului. Rândul numărul 3 îl vom lucra din nou, la fel ca toate rândurile care sunt pe față, din această direcție. Luăm primul ochi nelucrat și ne uităm pe schema noastră. Primele 2 ochiuri se vor lucra pe față, urmate de un jeteu, un ochi pe față, jeteu și 2 ochiuri lucrate pe față. Apoi 5 ochiuri pe dos. Două ochiuri pe față, jeteu, un ochi pe față, jeteu și încă 2 ochiuri pe față. Apoi 5 ochiuri pe dos. Și voi lucra la fel până la finalul rândului. Urmează rândul numărul 4, în care vom lucra 5 ochiuri pe față
și 7 ochiuri pe dos, pentru că vom transforma și jeteurile în ochiuri. Primul ochi luat nelucrat, 5 ochiuri pe față și 7 ochiuri pe dos. Cinci ochiuri pe față. Propriu zis, lucrăm ochiurile așa cum sunt ele pregătite pe Andreea, pentru ochiuri pe față sau ochiuri pe dos. În rândul numărul 5 vom adăuga din nou jeteuri pentru a obține acest model, lucrând în felul următor. 3 ochiuri pe față de data aceasta, jeteu, un ochi pe față, jeteu, 3 ochiuri pe față, urmate de 5 ochiuri pe dos. Trei ochiuri pe față, jeteu, 1, jeteu și încă 3 ochiuri, urmate de 5 ochiuri pe dos. În rândul numărul 6 vom lucra din nou ochiurile așa cum vin ele, urmând ca în rândul numărul 7, 9 și 11 să lucrăm jeteurile în stânga și în dreapta acestui ochi de mijloc, iar în lateral de fiecare dată se va mai adăuga câte un ochi pe față în plus. Rândurile pe dos vor fi lucrate de fiecare dată așa cum sunt ochiurile aranjate. Voi continua până la finalul rândului 12, unde se va încheia și modelul nostru, iar începând cu rândul numărul 13 voi lucra punct jersey. Așa arată modelul la finalul celor 12 rânduri. Ochiurile de pe andrele s-au dublat, am pornit de la 152 de ochiuri și am ajuns la finalul modelului la 302. Vom continua cu aceste ochiuri fără niciun fel de modificare până cu 5 cm înainte de finalul fustiței. Da, dacă eu am nevoie de 34 de centimetri în total, voi măsura și mă voi opri când lucrul meu măsoară 29 de centimetri. De unde sunt acum, la finalul modelului, până cu 5 cm înainte de final, voi lucra ochiurile așa cum sunt, adică în rândurile pe față voi lucra 15 ochiuri pe față, 5 pe dos, 15 pe față, 5 pe dos, iar pe dosul lucrului cele 5 ochiuri care vin pe față și cele 15 pe dos, de jur împrejur. Lucrăm până când mai avem 5 cm până la lungimea dorită și ne vedem pentru a introduce modelul din partea de jos a fustei. Partea de jos a fustei poate fi lucrată simplu, exact cum am lucrat în această porțiune până jos și să o încheiem cu 2-3 rânduri de punct leneș pentru a nu se răsuci, sau se poate insera un model. Eu am decis să lucrez acest model pe partea de jos pentru a crea aceste petale. Modelul pe care l-am folosit l-am trecut în această schemă. Pentru că videoclipul va ieși destul de lung, voi încerca să prezint această schemă, iar dacă sunt necesare mai multe explicații, voi filma un videoclip separat. Cum am lucrat acest model? Schema se referă la cele 15 ochiuri cu care am venit pe față. Noi vom începe rândul numărul 1 cu ochiul de margine, deci avem aici un ochi de margine, după care vom lucra 2 ochiuri împreună, jeteu, restul ochiurilor pe față până la ultimele 2, înaintea cărora vom face un jeteu, iar pe ultimele le vom lucra împreună. După care urmează cele 5 ochiuri pe dos, care formează această despărțitură dintre petalele noastre. La întoarcere pe rândul 2, noi lucrăm de fiecare dată pe dos aceste 5 ochiuri, de fapt pe față. Vom mai lucra încă un ochi pe față, ochiul care s-a format din cele 2 ochiuri lucrate împreună în rândul anterior și continuăm cu ochiuri pe dos
din nou până la cele două ochiuri lucrate împreună. În rândul numărul 3, începem din nou cu ochiul de margine. Acest ochi se va lucra pe dos, apoi două ochiuri împreună, jeteu și din nou două ochiuri împreună, astfel încât la fiecare rând pe față noi vom avea tot cu câte două ochiuri mai puțin între jeteurile noastre. Iar ochiurile de pe margine se vor transforma în ochiuri pe dos. Ultimele 4 rânduri le-am lucrat doar cu ochiuri pe față pentru a se forma punctul leneș, iar în rândul numărul 16 am închis lucrul. Voi lăsa această schemă pe ecran câteva secunde pentru a o putea copia. Iar dacă considerați că este cazul, într-un videoclip următor pot să filmez câteva rânduri lucrate pe această schemă. Dar cred că lucrând rândurile din modelul de la începutul poalelor fustiței noastre, este destul de ușor să vă dați seama cum se lucrează și acesta. Dar dacă considerați că sunt necesare mai multe explicații, vă rog să-mi lăsați în comentarii și o să filmez un videoclip separat. Voi încheia lucrând ochiurile câte două, ochiul rezultat îl pun înapoi pe Andreea și îl lucrez împreună cu următorul. Las acest ochi mai larg și continui așa până la finalul lucrului. Voi coase betelia pe dosul lucrului, luând ochiul de margine și un ochi de pe dos, următorul. Voi continua așa, ochi cu ochi, până voi prinde toată betelia. Cusătura arată foarte bine, îmi place cum a ieșit, pe față nu se vede absolut nimic, iar în spate este frumos. Urmează să introduc un elastic în această betelie, iar apoi să cos și această laterală. Fustița mea este gata, așa arată ea la final. Mi se pare foarte drăguță. Abia aștept să o dau fetiței pentru care am lucrat-o. În următorul videoclip voi lucra și un bolero pentru această fustiță. Un bolero care să se asorteze cu ea. Vă mulțumesc pentru vizionare, vă doresc spor la lucru și ne vedem în videoclipul următor. La revedere!